Salutare, am bun și m-am găsit. Astăzi o să mă joc standoff. Și e și Florentin aici. Dar nu-i în echipa mea. Și nu joacă. Salută, Gițel. Am zis, salutare, da. Încă o dată. Că acum nu prea te aud, că și jocul ăsta e prea tare, l-am dat prea tare și... 1-0. Bă, și curios, bă, Ce? Ce? O să mă joc și eu încerc așa la încărcat. Încearcă, că e foarte bine. Dar vezi că e online, poți să intri. Că dacă era pe privat, nici nu puteai să intri. Bă, dacă se mișcă, deci dacă se mișcă, Bă, dar iară, să bat piciorul. ce ai? Dacă Bă, da, omoară-l, tâmpitule. Ce prost-i. Claudiu s-o Bă, ăla, făitine să moră, ăla e mai prost ca mine. Ăla e mai prost ca mine. Păi de ce? Păi bă, ăla în loc să-l omoare, că era unul care vrea să dezomorseze bomba. Vezi tu pe ăsta, pe video la mine. Să vezi și tu cât de prost e ăla. Bă, mai știi atunci la școală, în loc să ducă în B, să ducea în A. Bă, da. Jurat de toți. Haideți mă, că aștept să vă cuții. Bă, A ajuns prostul proștilor. a fost bossul boșilor și acum prostul proștilor. Da, pe babuine. Da, mai bine stau așa, că e mai fain cu ăsta în spate. Și-a băgat tot porcelul. Da, mă, bun, și cam asta e situația, deci... Mi s-a șters și contul, da, anul ăsta, acum de Halloween făceam un an de când postasem... Hai să mă piciorul. Claudiu. Da, mă, comentez. Prostul proștilor. Hei! Capchet. Da, mă, că te-am tăiat, fraiere. Capstu. Bă, să-mi bat piciorul. Bă, să mor eu, doamne. Ce? Doamne, canalul. Proștilor. Mă, doi dintr-o lovitură. E 5-2, ești prost? E 5-2. Iată, gospodarul. Gospodarul. Ia bă, gospodarul. Ai. Prostul bigai, bines. Bines. Am murit. Nu, bă, nu. Ta. Ce? Pierdui. Oh, mai un pic fac level 6, bines. Ia cât îmi dă, câte coinsuri îmi dă, ia. Claudiu. Pe bune, bă, niciunul. Mă du-te tu în brânză, ia, hai. Nu mai joc. Cu proști ăștia. Da. Și acum câteva zile mă miram și eu, bă, de la copil de 10 și 12 ani să ajung eu mare și tare. Primi o cutie, bă, am primit o cutie, ești prost? Este! Uitați-vă, oameni buni. Comun, bă, vreau și eu. Legendar, dar în fine. Și eu, și ce credeți voi că fac eu cu toate skin-urile vechi? Ce? Oameni buni, ce credeți că fac eu cu skin-urile vechi?
am țărat cu capul lor de bani. Gata, 8 gold. Și mai vând ăsta nou ce l-am luat, că nu mi-l trebuie, bă, că-i pe sniper și eu nu mă joc cu căcaturile astea de snipere. 0.05, gata, sell. Am 11 gold, bine. Nu zic. Cam atât a fost pentru ziua de azi. Dacă mai aveți episoade de genul, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Iar noi ne revedem data viitoare. Ciao, les! Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори.